În comuna Agriș, la câțiva kilometri de municipiul Satu Mare, locuiește o familie modestă cu 3 copilași minunați. Familia Prială este o familie foarte fericită și foarte unită. Până acum totul pare frumos, dar din păcate fericirea acestei familii este umbrită de boala lui Sorinel, copilul cel mare al familiei. Băiețelul are numai 5 anișori și suferă de hipoacuzie profundă bilaterală. Datorită acestei afecțiuni, colateral nu s-a putut dezvolta nici limbajul. A fost o răceală, un virus grav și i s-a mărit ficatul cu 3 cm, a fost răcit și am ajuns prea târziu la spital. Deci, practic, în 3 zile a avut în comă. A intrat în comă și am ajuns la spital în ultimul moment și febra aia mare de la boală, cum a fost răcit, a avut o febră 40 și de la febra aia i-a atacat auzul. Mi-a spus domnul doctor că o să rămână cu ceva, dar nu a fost atunci sigur că despre ce e vorba și la un timp după aia ne-am dat seama că nu aude, că nu ne răspundea. Și nu era, deci se speria când îl atingeam, numai atunci reacționa și atunci ne-am dat seama că nu aude, că l-a atacat la ureche. În Cluj am descoperit 2% auzul, deci într-o ureche, deci foarte puțin. Și din cauza asta nu poate nici să vorbească, deci el nu a putut să scoate sunete așa, dar deci să vorbească nu poate. De la Cluj ne-au spus că are nevoie de operație, deci un implant cochlear. Și ne-au spus că costă 40.000 de euro. Și nu avem de unde. N-am avut și nu avem de unde să-i scoatem. Ce vrea să transmiteți tuturor celor care vă văd? Dacă pot și au suflet să ne ajute, măcar să audă că el trăiește în lumea lui, trăiește în lumea liniștită, mută, cum să spun. Și mi-aș dori foarte mult să audă, să audă, să bucure și el de, măcar să audă păsărelele, măcar să audă copiii râzând, că el nu i-a auzit încă. Deci în 5 ani de zile el nu a auzit, sau măcar un cocoș care cântă să-l audă, eu știu, să se bucure și el, ca alți copii.